Ok, salut! Ne aflăm acum împreună la modulul special din cursul terapiei traumei transgeneraționale cu ajutorul cardurilor TTT și facem acum modulul special constelații și munca de sculptură în metoda Generation Code, respectiv terapia traumei transgeneraționale cu ajutorul cardurilor TTT. Și înainte de a intra direct în slide-uri, vreau să lămurim ceva foarte, foarte important. Pentru toți cei care lucrăm în muncă de grup, în psihodramă sau în constelații. Trebuie să lămurim o chestie extrem de importantă pentru România. Cum s-a ajuns la lucru cu constelațiile în România atât de intens, lucru care pentru unii este foarte îmbucurător, însă pentru cei care vin din terapia sistemică de familie, de grup și individuală, este o problemă destul de masivă și o să vă explic și de ce. Ca să înțelegeți, termenul de constelație, de sculptură familială, a luat ființă prin anii 70 datorită unei doamne care se numește Virginia Satir, care a lucrat cu familii și cu copii și care a avut geniala idee de a ruga oamenii să intre în roluri unul pentru celălalt. A început întâi cu o așa numită sculptură. Un client folosea pe ceilalți din jur ca să creeze o sculptură a familiei sale sau a unei situații. S-a mers mai departe în așa numita școală Palo Alto în America, unde s-au pus bazele așa numitelor constelații familiale, în care oamenii făceau, pur și simplu îi rugau pe alții să intre în roluri, ca ei să vizualizeze, să poată vizualiza ce se află înăuntru lor, sistemele care se află înăuntru lor, să le poată vizualiza în afară. Din școala Palo Alto din America s-a ajuns la școala din Milano, o școală sistemică, unde s-a dezvoltat mai departe acest concept și împreună cu școala din Milano, în paralel, vorbim acum de anii 70, 80, 90, s-a mers mai departe la școala din Heidelberg, care e școala care dă direcția terapiei sistemice de cuplu și individuală în Germania, unde am studiat și eu. Ei, în terapia sistemică se lucrează cu aceste sculpturi, respectiv constelații, de foarte mult timp. La un moment dat a venit acest domn, Hellinger, care a început să lucreze și el cu constelațiile de tip terapeutic, sistemic, familial. A văzut puterea care se află în ele. Țin să precizez că domnul Hellinger nu este nici psihiatru, nici psihoterapeut și că este un preot care probabil a făcut niște calificări la un moment dat, dar eu cred că are asta o importanță. A văzut și a simțit puterea din spatele acestor reprezentări și a început să modifice felul în care se lucrează cu acest tip de constelație familială și a adus niște reguli pe care le aplică. Reguli de ierarhie, reguli de, cum să zic, ca o formă de prăjitură. Poziția noastră ca formatori în România, poziția noastră a proiectului Generation Code România și a proiectului Ancestry Hub față de metoda constelațiilor familiale după Bert Hellinger. Trebuie să precizez că e vorba doar de acest tip de constelație. În ultimii ani și în România a luat masiv dimensiuni și cred că ar trebui să vorbim despre felul în care această metodă a provocat numeroase controverse în rândul specialiștilor în Germania, în primul rând, pentru că de acolo vine și dânsul și acolo a început el să dezvolte în aliniere cu școlile sistemice din Germania. La un moment dat el a luat distanță de școala sistemică și cred că este un lucru pe care încă în România oamenii nu îl știu.
Această metodă este adesea numită sistemică, atât de susținători cât și de critici și noi primim, eu cel puțin primesc întrebări foarte frecvente, directe, legate de poziția noastră și de aceea am decis să o formulăm oficial. Și obiectivul pentru care facem lucrul ăsta sunt două, e dublu. Unu, vrem să recunoaștem elementele utile ale constelațiilor familiale care pot fi integrate în anumite condiții în terapia și consilierea sistemică și implicit în metoda Generation Code și sunt incluse, dar după structura școlii din Heidelberg. Și dorim să încurajăm o abordare critică și atentă, fără emoții, fără scandal, și să semnalăm posibilele riscuri și incompatibilități cu teoria și practica sistemică, în primul rând, toată teoria și practica sistemică autentică și, tot în primul rând, cu practica cu rădăcini puternice sau cu cardurile TTT, terapia traumei transgeneraționale sau cu instrumentul poartă sau cu orice alt instrument care vine din mâinile noastre. Deci, metoda constelațiilor familiale își are rădăcini în terapia familială, multigenerațională, în reconstrucția familială și în tehnica sculpturii familiale, toate fiind recunoscute în terapia sistemică. După cum am spus mai înainte, a început totul cu doamna Virginia Satir în școala din Palo Alto, a venit către Europa, școala din Milano, a ajuns în Germania, școala din Heidelberg, de unde vin eu, și în această abordare sistemică, individul este văzut ca profund influențat de contextul familial, intergenerațional și transgenerațional. Și instrumente precum genograma sau sculptura familială sau chiar constelația familială sunt menite să ofere o înțelegere profundă și multe opțiuni de acțiune. Acum, pentru ca aceste metode să fie folosite corect, terapeutul, coachul, facilitatorul trebuie să respecte autonomia clientului, să evite impunerile și să susțină diversitatea de perspective. Acolo unde, în metoda noastră, practicăm expunerea în acest mod a clientului și a celor care interpretează roluri, conform acestor principii. Criticile pe care le aducem la adresa metodei lui Bert Hellinger ridică îngrijorări serioase pentru noi. În primul rând, se organizează constelații de foarte multe ori în fața unui public numeros, într-un format de spectacol, ceea ce ridică întrebări despre rolul terapeutului și despre relația cu clientul. Se promovează ideea că o singură constelație poate aduce schimbări radicale în probleme psihologice profunde, fără un cadru terapeutic real. Se susține, și asta cred că e cel mai important punct, existența unor ordini și ierarhii universale în familie, impunându-se cu o autoritate care reduce libertatea și autonomia clientului. Pe lângă asta, este total refuzată dezbaterea critică și se cultivă un cult al personalității care contravine principiilor sistemice și care, din păcate, în România, în contextul traumei colective pe care noi o avem cu cultul personalității, a prins foarte bine. Metoda sa inspiră în continuare mici Hellingeri care transformă afirmații scoase din context în adevăruri absolute și reguli de viață. Aceste practici sunt etic discutabile, sunt periculoase pentru clienți și incompatibile cu o abordare terapeutică, profesionistă și sistemică. Acest gen de constelații care vin din școala din Milano, școala Palo Alto, școala Heidelberg, școala germană, pot fi folosite doar ca parte a unui proces terapeutic mai amplu, cu un cadru clar, cu o relație terapeutică reală și cu respect pentru client. Trebuie respectate principiile sistemice: neutralitatea, respectul față de toate părțile, încurajarea alegerii libere a clientului și formularea intervențiilor ca ipoteze, atenție, nu ca adevăruri absolute. Și asta înseamnă că în momentul în care vii cu o mască
ca la prăjituri, ca formele de prăjituri, pe o structură familială, am redus clientul la un adevăr absolut, pe care doar facilitatorul îl cunoaște. Deci, doar terapeuți și facilitatori calificați în terapia sistemică, cu formare solidă și cu experiență practică, pot folosi acest gen de expunere în mod profesionist. Constelațiile de grup mari, cu scopul de a impresiona publicul, sunt considerate neetice. Metodologia trebuie să fie definită printr-un discurs științific colectiv și nu de o persoană percepută ca lider absolut. Acolo unde o persoană concepută ca lider absolut vine să facă ceva, este un no-go. Acolo unde există o echipă care se reîntreabă tot timpul și se autovede cu un ochi critic și aduce în discuție întotdeauna aceste principii sistemice, neutralitatea, respectul față de toate părțile, încurajarea alegerii libere a clientului și formularea intervențiilor ca ipoteze și nu ca adevăruri absolute, abia atunci avem o mare siguranță, pentru că practicienii cu vizibilitate în domeniu trebuie să își asume responsabilitatea nu doar pentru propria practică, ci este necesar să și denunțăm comportamentele neprofesioniste și să sprijinim formarea continuă și evaluarea calității. Și cu asta am pus punct